Salut, oameni buni! Bine v-ați găsit la un episod de Minecraft. Ești cu Gigi Bacale. Da. Haideți să începem mapa. E o mapă de parcureală. Bă, vorbește mai tare. De lasă-mă și tu în pace, bă! Oh, ușor. Serios. Stai. Easy parcureală. Easy. Easy peasy, lemon squeezy. Da. Ai căzut? Nu. Dacă vă întrebați, eu sunt pe creativ, dar nu o să trișez. Nu. Easy peasy. Acum nu știu. Stai. Am găsit aici. Ai cineva asta acum. Oh, pe eu am găsit deja. Și eu. Easy peasy. Oh. Ah, am căzut înainte să sar. Mă bine. Ai ieșit? Nu. Nu-i bine aici. Da, ceva de genul am făcut. Dă-te, măi. Ia stai puțin. Am căzut! Aici e trol. Da, era sus, da. Nu-i trol. Aici e trol. Ai trișat, bă, vin înapoi. Și fă cum trebuie. Sunt în spatele tău. Sunt în spatele tău. Serios? Parcur pe sticlă? Din nou? Bă, gata. Aici m-am enervat, poate trișez. Nu-i cum. Bă, da. Cum? E o scară de aici. Nu. Ba da, mă. Am ieșit. Acum, pui mei, ai reușit-o. Bă, nu trișa. Trișez ca să nu ieșiți. Acum, pui mei, faci. Deci, Nu mai trișa. Nu stai înapoi. nu, frate. Nu mă las să trișez. La celelalte nu mai trișăm. Să dați să dai că asta trișează. Bă, că ai ușa bună pe aici. Am avut-o. Da. Toată lumea. N-am cum să trișez aici. Din cauza că vreau să pun la ușă scările. Ei, și nu pot. Ai, da, viața mea. Bă, măcar să pun scările, să nu mai chinui să fac aia prima. Ok. Deci, ia din fern. Păi bă, eu pot să fac uite de aici. Uite de acolo de unde am pus cara, am făcut săritura și am reușit-o.
Pirar! Mami, microscopul l-a pus bine. Am căzut iar! Serios? Ieși. Nu știu. Deci nu este săritura! Înveți pe numerii, nu? Bă, mă pare să mai avut. Îți bagi joc de mine? Geaca nu-i pusă la loc. Deci, bă, frate. Nicu, întrebai, de la al doilea parcurs trebuie să pornești cu parcurul direct de la ușă? Nu știu. E ăla cu lava? Da. Du-te jos, uite. Jos. Aduce geaca de pe parte, nu e pusă în cuier. Uite aici, de nu. Păi bă, eu sunt că la ăsta alt parcurs. Haideți, calță-mă. E unul cu lavă, faci parcurul, după ajungi pe chestiile astea. Nu te duci la ușă, te duci... Da, știu că e troll acolo. Deci, bă, nu iese parcurul. Pe lateral, așa. Uite așa. Nu de picior, trage de papuc. Uite așa, pe lateral și este... Și după aceea așa și la... O să veni și pe sub, dar... Așa e mai bine. Aici poți trișa direct. Deci, bă, atâta fac parcurul până mor. Te-ai băgat kimonoul? Am uitat. Așa, e 4:30. Cam atât a fost să găsa